Fermierii olteni s-au bucurat pentru cei câțiva stropi de ploaie ce au căzut zilele acestea, dar din păcate cantitatea de precipitații a fost insuficientă pentru a reduce seceta pedologică. Specialiștii susțin că în acest moment ne confruntăm cu o secetă pedologică moderată, dar din fericire culturile nu sunt puse în pericol. Aceștia au ca exemple alți ani când s-au confruntat cu situații similare, dar precipitațiile din primăvară au fost salvatoare. E o secetă pedologică moderată. La ora actuală, culturile înființate în toamna anului 2019 încă nu suferă de apă. În stratul de sol 0,20 de centimetri, unde se găsește masa radiculară a plantelor, există apă la ora actuală, astfel încât ele să nu sufere. Vorbim de precipitații. Acum, în ultimele două zile, ieri și astăzi, au căzut în jur de 3 litri de precipitații. Total insuficient pentru această dată. Insuficient, dar binevenit în același timp, pentru că și această mică cantitate de apă plantele o vor folosi. Mai grav este dacă, după aceste temperaturi primăveratice, vom avea fenomenul de înmugurire la pomii fructiferi și vița de vie, iar apă înghețuri. Deci dacă ne referim la culturile de pom și de viță de vie, dacă vor veni temperaturi scăzute, atunci cu adevărat vor fi probleme. Avem acum la ora actuală 10 grade ziua, mă uitam un pic mai devreme pe prognoză, la sfârșitul săptămânii o să avem 14, 15, 17 grade în județul nostru. Nu este bine pentru culturile de pom și vie. Există riscul ca acestea să pornească în vegetație, mugurii vegetativi să se dezvolte și apoi, dacă vin temperaturi scăzute, aici vorbim de geruri sub minus 5, minus 10 grade, atunci cu adevărat vom avea probleme la aceste culturi. În cazul în care precipitațiile nu vor reduce seceta din sol, soluția care mai rămâne, sistemele de irigații. În acest moment, în Olt, 60.000 de hectare de teren agricol pot fi irigate. 10.000 au fost amenajate de ANIF, iar în acest moment sunt irigate modern.